Bună ziua! Bine ați venit la Centrul Cercetășesc Nokrih. Centrul Cercetășesc Nokrih a început așa ca un vis frumos al cercetașilor din România, aproximativ prin 2009. În 2009 au ales casa, după o căutare în această zonă. În 2010 au restaurat-o cu ajutorul a cercetașilor din mai multe țări și vedeți și pe casă scrie restaurarea în 2010 și a lui Ștefan Vaida, cu ajutorul financiar al domnului Hans Christian Habermann, un sas care este acum principalul susținător cumva al activităților pe care le facem aici și căruia suntem foarte recunoscători. Din 2010, cercetași din toată lumea au venit și au încercat fiecare să-și aducă amprenta pozitivă, fiecare încercând cumva să schimbe puțin comunitatea sau să aducă un pic de bine în jurul lor, care de fapt e și motoul cercetașilor. Aproximativ în 2014, într-una dintre taberele noastre de cultură și meșteșuguri, am avut și un atelier de olărit. Cam 2 săptămâni durează o tabără. Și în atelierul de olărit a avut un succes foarte mare, mult mai mare decât ne-am așteptat, și cu ajutorul unor oameni cu foarte multă viziune și un pic de nebunie, să zicem așa, am zis, haideți să facem un atelier la Nokrih, un atelier de olărit. Dar avem nevoie de un olar, trebuie să învățăm de la cineva. Și atunci am zis, ok, ce facem mai departe? Haideți să găsim un olar, iar olarii sunt în România atât de greu de găsit, mult mai greu de găsit decât banii sau sponsorii. Adrian Șuhania, care atunci era un cercetaș din România, este un cercetaș din România și atunci el era principalul responsabil cu Centrul Cercetășesc Nokrih, este din Oradea și prin ceva s-au aliniat astere într-o formă sau alta și au reușit cumva să intre în contact cu Ciobi Balint. Ciobi Balint, care este un olar cu peste 30 de ani de experiență, foarte, foarte iscusit. L-a invitat la Nokrih să stea câteva zile și da, cumva l-a convins, i-a plătit drumul, s-au înțeles ei acolo. A venit Ciobi aici și Ciobi, de la câteva zile, acum deja are peste 6 ani la Nokrih. Și cam așa s-a dezvoltat și pe baza acestor lucruri am putut noi să creștem și să învățăm mai multe despre olării și să facem vase frumoase, să aducem tineri să învețe, Acesta am înființat o întreprindere socială, Ceramica de Nokrih.